Deci continuăm discuția despre etnogeneza românilor. Pentru cei care nu au văzut episoadele trecute, am vorbit despre lumea tracilor, despre poporul trac din Palestina, nume trac, perpetuat până astăzi, până la Balaton, în Ungaria, nume trac, perpetuat până astăzi. Acești traci care se tindeau nord-sud de la Cracovia până în Beluția și Focida și în răsărit până dincolo de Don, și care au fost un mare popor, a doua seminție după aceea izilor, cum a spus Herodot, care purtau multe denumiri zonale, cum purtăm și noi astăzi făgărășeni, olteni, bănățeni, unii se numeau daci, alții odrizi, alții geți, alții carpi, în Ardeal se numeau apuli, buri, suci și celelalte, și care aveau să fie pe uniți cândva. Și despre faptul că nu ne-am cunoscut istoria și pe că reducem chiar noi, din considerente chipurile patriotice, contactul militar cu Roma la 165 de ani. Și banii așa zici de ocupație. Am vorbit în episoadele trecute despre faptul că toate ofensivele împotriva lumii latine, vizând împiedicarea unificării Italiei, au fost duse de traci pe pământul Italiei timp de 100 de ani, prin regele Epirului, de la 280 începând, și că la un moment dat se produce, după ce au succese războaiele cartagineze, contraofensiva lumii latine, lumii romane, împotriva lumii trace. Și este momentul în care putem vorbi despre, așa cum a spus-o Iorga, despre începutul etnogenezei românești, anul 168 înaintea noastră, când Macedonia este înfrântă, regatul trac al Macedoniei este înfrânt. Alexandru Macedon a fost trac, strămoș al nostru, nu vorbea cu naguleamătă sau alte limbi. Și când Epirul, alt regat trac, patria lui Ahile, cel care e mormântat în insula Șerpilor, cedată inclusiv de Severin Ucrainei, și de Diaconescu și de alți mari politicieni actuali. Este momentul 168-167 înaintea noastră, când putem vorbi despre începutul etnogenezei românești de la sud spre nord. Primii români, proto-românii, fiind românii sudici, armânii, despre care vom vorbi într-o ediție viitoare, rămânii sau cei de pe Vardar și megleno-românii ziși de către savanți și rumerii sau cei din peninsula Istria, Istru-Românii. Romanizarea de la sud la nord ca și creștinismul ulterior. Deci se începe prin transformarea provinciei Macedonia, însă abia în 148, în provincie romană. Baza romană pentru cucerirea întregii peninsule balcanice de la sud spre nord, în urma unei puternice răscoale care are loc acolo, a unui Andriscu declarat fiul lui Perseu și susținut de toată lumea tracă, inclusiv de tracii de la nord de Dunăre. A fost o rezistență organizată în jurul unui rege trac, despre care nu vorbim, Mitridate sau VI Eupator, care a domnit 60 ceva de ani și a purtat un război pe viață și pe moarte, atât pentru independența tracilor din Asia Mică, cât și pentru independența tracilor din jurul Mării Negre, împotriva romanilor. La acest război, toată Dobrogea i s-a închinat, Muntenia cu geții s-au închinat, deci făceau parte din statul lui, nu și din manualele noastre de istorie. Au fost și trădători, au fost și persoane ciudate în istoria noastră, pentru că pădure fără uscături nu există. Un Attalos, al treilea regele Pergamului, tracii, care la 133, prin testament, lasă moștenire regatul Romei. Și așa apare provincia Asia. Este momentul în care Mitridates va ridica steagul revoltei și va desfința provincia Asia. Absolut toți tracii, inclusiv dacii, că era un nume local al tracilor din Banat, numele de Dac, se ridică la luptă sub conducerea acestui rege al Pontului Euxin. La 111 se produce o răscoală generalizată în Tracia. Tracia era provincia estică, clientelară Romei, deci romanii când au transformat Macedonia în provincie, nu și regatul trac al odrisilor, pe ăla l-au păstrat ca regat clientelar. Se produce o răscoală generalizată acolo. În momentul în care trupele romane reușesc să înfrângă această răscoală, vine o contraofensivă puternică de la Sarmisegetuza, care ajunge până la hotarele Grecii, până în Macedonia și Tracia, pentru că era același popor. Sarmisegetuza era capitala spirituală a întregii lumi trace, până la Don. Să nu face, să facem diferența între capitala spirituală și capitala politică. În sfârșit, deci, după această contraofensivă, lumea tracă se unifică sub conducerea acestui mare rege înaintaș, mult înainte de Burebista, care domnește între 121 și 63 înaintea noastră, Mitridate. Sunt războaiele mitridatice, pe care nu le-am considerat sau nu le-am considerat partea istoriei noastre, deși ne privesc, s-au purtat inclusiv pe teritoriul nostru, cu implicații peste tot. În cadrul celui de-al treilea război mitridatic, 74-63 înaintea noastră, întrucât acționau toate uniunile tribale,
trace, inclusiv daci, inclusiv geți, inclusiv burii, suci, apulii din Ardeal, carpii și ceilalți. Am zice astăzi bănățenii, oltenii, argeșenii, moldovenii, dar toți sunt români, toți erau traci atunci. În 74, proconsulul Macedoniei, Scribonius Curio, organizează o primă expediție în zona Banatului împotriva dacilor, care erau traci din Banat, pe Dunăre. Tot în perioada asta se produce nu întâmplător scoala tracilor care devastează Italia, condusă de Spartacus, adică a gladiatorilor. Capii sunt traci, Spartacus era trac din Rodop, strămoș de al nostru, nu al bulgarilor, nu al grecilor, nu al latinilor. În 72-71, în sfârșit, Terențius Varro Lucullus, pe fondul acestui război cu Mitridates, Dobrogea fiind în regatul lui Mitridates, supune toate triburile trace până la Dunăre. Bezi, mezi, tracii dobrogeni și, în sfârșit, cetățile grecești. Și Dobrogea intră în sfera de influență romană. Este momentul în care, în anul 63, Mitridates moare, când la Roma se instituie primul triumvirat cu Pompei și cu Cezar, figuri numărul 1, number 1, și când romanii transformă Pontul, Bitinia, Siria, Cilicia în provincii romane. Acum este momentul în care, după căderea lui Mitridates, restul lumii trace necucerită va fi, se va uni în jurul lui Burebista. Burebista era un rege jet din câmpie, a făcut o alianță cu regele care era și mare preot Dac de Ceneu din Munții Orăștiei și împreună, deci pe cale pașnică, a unificat ceea ce se mai putea unifica, ceea ce mai rămăsese liber din poporul trac. El apare destul de târziu în politică, putem să spunem că a domnit de la 81 sau de la 105, n-are importanță. Opera lui politică este după moartea lui Mitridates, începând din 61, practic până în 48. În puține ani a reușit să creeze, un stat puternic. Din ceea ce mai rămăsese, lumea tracă liberă. Burebista și Decenău întâi trebuie să scape de primejdia din spate și înfrâng în Cehia de astăzi pe boi și pe teurisci, pe celți care ne invadau dinspre nord-vest, îi termină, îi extermină, își asigură deci liniștea în spate, după care dau năvala spre sud și unifică ce mai pot până la munții Balcani. La sud era deja provincia Macedonie care se extinsese până la munții Balcani. Ba coboară și la sud de Dunărea Polonia, la sud de Balcani. La fel toate cetățile grecești, Dobrogea întreagă și ajung până la Bug, până la Olbia și dincolo de Bug, controlul până la Nipru Don. Asta fac un stat puternic în măsură să reziste, romanilor. Este favorizată acțiunea lui Burebista, deci al doilea după Mitridates, de faptul că triumvirii se bat între ei și Cezar ajunge să-l termine pe Pompei. Finalul va fi că Burebista se gândește că Cezar este mai periculos și avea dreptate și oferă sprijinul 48 lui Pompeius. Acesta se va fi înfrânt. Mai mult decât atât, tot sub conducerea lui Burebista, sunt două evenimente majore. Avem mai mult bănuiel decât prove. Una este o răscoală puternică a dobrogenilor care duc la uciderea guvernatorului Macedoniei care vine acolo cu trupe, zisul Hibrida, Antonius Hibrida, și a doua este în 48 o răscoală în fostul regat al Pontului a unui inventat Farnaces, fiul lui Mitridates, în 47. Nu este străin Burebista, el era practic liderul lumii trace rămasă liberă. În 46 Cezar este numit dictator, apoi dictator perpetu, la început era numai pe 10 ani, ca și domnul Băsescu, dictator pe 10 ani, apoi dictator perpetu, din 45, dar la 15 martie, atenție, 44, este asasinat, după cum se știe de exact, de oamenii din jurul lui, disperați că nu vor mai pupa un alt mandat. Burebista va fi și el ucis în 44, pentru că primejdea romană dispare. În acest moment, regatul tracic a strămoșilor noștri traci, care vorbeau limba tracă, se împarte în 5. În istoriografie, noi luăm o singură bucățică, regată de 1.000.000 de pași, de 40.000 de luptători și 40.000 de kilometri pătrați a lui Decebal. Nu ne interesează regatul ălalalt, din stânga, cum te uiți spre Dunăre, a lui Dicomes. Deci regatul geților din Muntenia, sudul Moldovei, Dobrogea. Avem și acolo regi, un Dicomes care rezistă romanilor. Acesta este regatul care este întâi atacat. Nu ne interesează regatele din nord, celelalte trei regate din nord, care rezistă până în secolul V, când Curidacus, din zona Miercurea Ciuc de astăzi, stăpânea până dincolo de Nipru. Deși vorba deja, era biling, vorba deja latină.
În ceea ce privește acest regat al, din sud-est, din Muntenia, este lovit, sunt campanii succesive, războaie succesive, mult înainte de Decebal. Decebal e regatul lui Decebal e prea mic, e lăsat deocamdată în pace. Sigur, sunt și expediții de tatonare în zona aia. În 31 înaintea noastre, regele Jet, deci al regatului, rămas după moartea lui Burebista în Muntenia, Oltenia, pentru că dacii erau doar dincolo de Jiu. Este cel care intră în legătură cu Antonius împotriva lui Octavianus. Deci e clar, continuă politica lui Burebista, cu al doilea triumvirat. În Banat domnea Cotizo, unul dintre regii clar daci din seria aia de la Sarmize Getuza, despre care nu știm mai nimica. În această situație, deci Roma imperială trece la acțiuni dure, brutale, pentru că reprezentau o amenințare acești doi regi. Roma la data avea 4.063.000 de cetățeni mobilizabili în armată și o armată profesionistă de 400.000 de oameni pe vremea lui Octavian. În anul 29-28, deci războiul cu regatul muntean al tracilor munteni, zici geți, se termină printr-o